Salutare, dragi prieteni! Suntem la un nou vlog. Aici cu Madalina. Vrea să ne pregătească ceva de mâncare. Da, că de-aia am venit la București. Nu o să-mi iei și mie să mănânc bunătăți, mâncăm tot mâncare de acasă. Las că am încercat și cu mâncare de la restaurant și nu-mi place. Tot mâncarea gătită acasă e mai bună. Eu acum am treabă puțin și după pun ciorba la foc, că n-avem oale. Ce trebuie ai? Să fierb, uite aici, ghimbirul și lămâia. Ghimbirul și lămâia, pentru că puțin așa ne-a luat răceala. Vrem imunitate. Și am pus și kilograme în plus. Păi? A, e iute. Ce? Nu se vede. Ce să vedem acolo? 3 lămâi. Și cum să fie 3? 3 bucăți, nu 3 lămâi. Dar nu e iute, nu? Trebuia să iau eu lămâi mai mult și să-mi fac un ceai de lămâi. Da, că vezi din asta cu miere și pe Să-l fierb așa 10 minute, 10 bucăți de lămâie. Prietenii spun că seamănă mai mult cu tine decât cu mama, dar eu vreau mai mult cu mama, că mama e mai albă, mai frumoasă. A, deci eu sunt urât, a? Nu, dar mama e mai frumoasă decât noi. Da. Dar noi în familie, frumoși, a fost bunicul Conea, mama, fratele meu, cam atât. Restul ciori. Restul, Ciori. ciori, mi-ai făcut ciori. Și brățărina e albă, nu? Albă tu ciuriu. Albă de ciuriu. Albă tu ciuriu. Ia să vedem cum miroase laptele asta, nu mă mai știu, numai când miros laptele, iar îl iau dolar. Nu cred. Tată, nu cred. Ce? E stricat. Bă, lasă. E brânză. Cum brânză? E îmbrânzit, e stricat. Halele. Hai să-l ducem înapoi. Hai. Mă, ce acest? Pune într-un pahar. Dacă nu te-ai uitat la termen, Nu, ce termen? Uite. Uite și tu ce s-a întâmplat. Vedeți și dumneavoastră. Vedeți? Brânza. Ia uitați. Ia uitați cum... hop! Uitam în cameră. Băi, dai pe jos. Uite, vino să arăți aici în ghiuvetă. Lasă-mă, Dumnezeu. Ia uite. Păi nu știu, că eu n-am mai băut lapte de asta. Bă, De ce? e stricat. Bă, Uite, poate miroase. nu. Bă, Ia. miroase. Ia, dar asta așa se bea. Nu, trebuia să fie... Ai mai băut? Lapte? Da. E lapte din ăsta de migdala. Bă, ia citește, poate nu fi stricat. Nu e adevărat. Băutură de orez și migdale cu calciu și vitamine, ingrediente, apă, orez, migdale, ulei de floare soare, lui. Uite. Bă, nu mai vărsa, lasă să vedem. Candel! Lasă-l că nu... Uite, ai pus aici, nu se închide frigiderul. Bă, e stricat, lasă-mă bate, că pute. Păi lasă-l acolo, una aia. Ce? Gata. Îl vărsași? Nu mai vărsai din el. Urâtă treabă. Trebuia să le dau la frigider, dar partea cu frigiderul, partea aia, că luai și iaurtul, nu mai era nimic, era gol. Asta e, se mai întâmplă. Prieteni, deja luau în țapă Da. cu acest lapte. Să mai stau aici, la București. Da. Da.
Ange baia. Hai să. Brânză. Cine vrea brânză? Uite, lapte de migdale. Doar denumirea de migdale, dar uite ce luași. O grămadă de bani stricași pe nimic. E stricăciunea Ai asta. pute. Doamne. Hai bea lapte. Nu. Dacă nu ți-l luam, te supărai. Vezi? Vezi Luțo, vino să bei lapte. Uite nenorocire, luară în brânză. Mi-e pute, e stricat. Ăsta e lapte de migdale. Vezi aventurile și figurile. Mamă. Vezi acolo Ce? pe fierbe. Lasă fierul. Și lapte. Îmi dau candela. Și țapă, a luat lapte stricat. Voi Ce mai simplu. Păi nu, că ai din asta. Nu ai Pune din... și tu cutie acolo. Aruncă. Spală ca să nu ne miros pe aici până o aruncăm. S-a făcut urde. Manai. Ce mă? Nu mai e baterie. Păi, fii mai repede acolo, că vreau să ne gătești ciorbă. Ce să fac? Să suc normal? Păi, să ne faci de mâncare acolo, ceva cu varză, că Trebuie să am mai cumpărat iau varză. acasă. De ce? Uite de pe aici, că trebuie să fie mai varză. e o tigaie și atât. Nu, sună Aian. Da, da. Uite aici, la bloc. La bloc. La bloc. La vlog. Rș. Ha? Nu, făceam un vlog. Dar vezi că nu se fac vlogurile fără tine. Ha? Stai să te auzi tu pe vlog cel puțin, să audă vocea ta. Unde e Aian? Ha? Dar nu se aude bine. Păi nu se aude că am telefonul defect. Nu e defect telefonul. Dar ce? Nu ții tu telefonul bine în mână. Să-i mai departe așa. Și acum se aude. Bine, hai că te las. Unde mă lași? Știa alta. Hmm? Ce face prinț? Ce să facă? Să joacă prințul, are semnal ca să dată cu fața în sus. Ce nu face prințul? Joacă. Face ce zice el. Că altfel... Nu. Dar să facem noi ce zice el. Nu Da. el ce zicem noi. Nu, face ce zice el. Da, așa e, ha? Ce vrea el, aia faceți. Da, Îi faceți toate poftele lui prințul. aha, așa e. Bine, hai. Hai, pa. Hai, pune camera pe el, Alina. Uite-l pe prințul Aian. Aici pe vlog. Prințul lui Papu și prințesa frumoasă, Alinuța, Albinuța. Au. Mua, mua. Mua. Pe amândoi vă pup. Iubiții mei. Ei, vrea să plece. Nu, să-i loc. Uite. Ce face ăla? Caută prin dulape. A, se lovește. La uite, Și ai coșului calendar? E de Pe machiaj, cadesăr. E Ah, burete din ăla de machiaj, și știe cum se dă. Mă, nu dă tare, bă, că te lovești. Aveți țapale numai, nu mă ba. Ce, miros și aia. Ăsta deasupra galben și uite ce e de jos. Ia.
Vezi? Bă, s-au tâmpit Așa ăștia. era. Ca să vezi tu să S-au iei. tâmpit. Stai să tai eu firma asta toată. Ia. Hai că unul ăla era, las. Ia uite ce băgă. Fie, ar să fie. Asta e, las. Prieteni, vă spun și vouă să știți, mie îmi plac mult coșurile ăștia de la pui de la curcan. Altceva mie nu-mi place. Uite așa arată de frumos. Da, da. Auzi? Și ce-am făcut azi? Ce? Bine, și, da, azi e luni, da. Și duminică. Am ascultat-o pe doamna Mândră. Mi-am făcut temele, am mers la școală și mi-a zis Da, am dat un bar, uite că cum am a vrut să fac făcut. slime și m-am dus la farmacie Da, cu Irina, că eram la bunica Zânca. M-am dus să iau glicină buroxată și din păcate Vezi lipici am tu cum găsit. e la gust. Da? Și dacă postul de ziua mea, că mai e 5 zile să-mi iei, și Adidas și ăia din mall, Bershka, ăia negri, nu ăia albi, că i-am dat comandă și o să vină mâine. Și niște lipici, ca să fac un slime. Da, papă, uite eu. Că jucării nu mai vreau, că am 10 ani și nu o să mai fiu de păpuș. Bine, alte jucării da. Dar păpuș nu. Bine, papă. Cum vrei, o Uite să ce faci. face ea, uite. Se joacă cu nisipul meu kinetic. Aia nu-ți. Aia? Pune păpușa așa la plajă, uite, ăsta e nisip, pune așa, în plajă. Uite așa, uite. Dragi prieteni, vă dorim vizionare plăcută. Doamne ajută la toți prieteni.